Haideți. Șt, hai. Mai stați aici? E că primul film l-am întrerupt din greșeală, dar continuăm cu partea a doua. Coborâre, uite-i. Uite-și pe ăla ce fuge. Pămpălău încă se gândește ce bine să facă. Hai, mă! Ce-ai găsit, droguri? Sașa, uite. Sașa. Uite. Hai. Uite că și aici merită o poză. Auzi cum cad nocile. Uite, ea mă așteaptă. Hai. Dar l-au coborât, obosiță. Las că mâine adun și fânățul asta de pe aici. Îl adun și îl pun direct în staulul ăla făcut de tine, Costele. Că acolo niște pai, au fost și frunze, au fost tare bune. Și nu se întâmplă nimic, că văd că nu fac pureș, n-au treabă. Mă rugăm o poză și de aici. De ce vrei te? Uite aici e arăfân. De e destul de uscat, că l-am întors de vreo 2 ori. Așa cu piciorul, că mâine mă duc să iau și o furcă. E în program. Și aici e granița cu partea de vest. Așa că o luăm pe ocolită, mai facem o poză și de aici. Așa. Și de aici, așa. Și cam asta a fost. Ne ducem către Căși. Vizionare plăcută. De fapt, să fie de bine, că vizionarea ați văzut deja probabil. Pa!